Am câteva emoții, deoarece sunt foarte multe maimuțe care sunt și agresive și te pot ataca. Chiar dacă sunt lucrări în desfășurare, zona este deschisă și bineînțeles că poți urca cele 272 de trepte până la peșteră. Bună dimineața din Kuala Lumpur! Astăzi vrem să vedem mai multe fețele orașului. Avem multe planuri, sperăm să le putem face pe toate. Și la finalul zilei să răspundem la o întrebare simplă. Kuala Lumpur se merită să stai mai multe zile sau este doar un stop-over? Înainte să începem acest vlog, am observat că mai mult de jumătate din oamenii care ne urmăresc vlogurile nu sunt abonați la canalul nostru de YouTube. Așa că înainte să începem, dacă ați putea lovi butonul de subscribe, ne-ar ajuta enorm. Vă mulțumim că faceți parte din povestea noastră. Începem din una dintre cele mai cunoscute locații din Kuala Lumpur, Batu Cave, un deal de calcar înalt de aproximativ 325 de metri, care s-a format acum peste 400 de milioane de ani. Mai exact, un complex de peste 20 de peșteri, dintre care unele mai mari și interconectate. Din păcate, faimoasa statuia lui Murugan este în renovare. Lucrările ar trebui să termine în ianuarie 2026, înainte de aniversarea sa de 20 de ani. Chiar dacă sunt lucrări în desfășurare, zona este deschisă și bineînțeles că poți urca cele 272 de trepte până la peșteră, dar că o să vezi oameni muncind și schele. Înălțimea statuiei este de 43 de metri și este una dintre cele mai înalte statui a lui Murugan și cea mai înaltă statuie din Malaysia. O să punem câteva imagini și cu statuia ca să vedeți cum arată. Batu Caves este cel mai important loc de pelerinaj hindus din Malaysia, care este dedicat zeului Murugan. Templul principal se află în cea mai mare peșteră, iar accesul se face urcând cele 272 de trepte. Așa că hai să mergem să vedem. Bineînțeles că există și un dress code obligatoriu. Ca și femeie nu ai voie cu pantaloni scurți sau umerii dezgoliți, fără animale de companie sau fumat. Am câteva emoții, deoarece sunt foarte multe maimuțe care sunt și agresive și te pot ataca, mai ales dacă ai mâncare sau băuturi. Așa că v-aș recomanda să nu vă luați nimic la voi și să vă închideți bine gențile. Bine, și Laurențiu este atent la orice mișcare. Am ajuns, nu a fost atât de greu. Vă știți că noi am urcat și mai multe trepte, dar a fost plăcut deoarece totul este colorat și tropical, să zic așa.
Mulți vizitatori urcă desculți, deoarece este un semn de respect pentru divinitate, iar încălțămintea este asociată cu impuritățile lumii exterioare. La intrare se găsesc și tarabe cu ofrande, băuturi, suveniruri. În peșteri sunt lilieci, insecte și alte specii. Din această cauză, zona este considerată un hotspot de biodiversitate și foarte multe peșteri sunt închise sau restricționate din această cauză. Aici sus atmosfera se schimbă, este mult mai răcoare. Nu suntem hinduși, dar pot simți ce mult înseamnă acest loc pentru oamenii care vin să se roage. Și, indiferent de religie, în această lume sunt locuri care transmit liniște și respect. Și aici chiar putem simți acest lucru. Nu vine să cred că pe lângă maimuțe și lilieci sunt și găini, văd chiar și un cocoș. Miroase puternic a tămâie, sunt preoți care dau binecuvântări și fac rugăciuni și te introduc în această stare de relaxare. Intrarea în această peșteră este gratuită, poți face o donație dacă vrei. Și din câte am înțeles, este altă peșteră unde se plătește intrarea. Trebuie să vedem, să ne interesăm un pic. Se lucrează și aici sus. Aici cu siguranță nu se mai simte liniște și pace. Este puțin haos. Se lucrează. Destul de periculoase scările, trebuie să ai grijă să nu aluneci. Sunt pe fiecare stâlp. Batu Caves este centrul festivalului Thaipusam, care are loc anual, unde zeci de mii de pelerini participă la ritualuri intense de devoțiune și procesiuni religioase care pornesc din Kuala Lumpur. În cadrul ritualurilor hinduse se folosesc prafuri sacre precum Vibhuti, o cenușă simbol al purificării și al detașării de lucrurile materiale, și Kumkum, un praf roșu care reprezintă protecția, energia și credința. Pentru comunitatea locală, nu este un spectacol, ci un moment sacru, încărcat de tradiție și semnificație. Ne
Mi-a plăcut foarte mult acest loc, este extrem de colorat și dacă vii de dimineață nu este nici aglomerat. Iar acum mergem spre următoarea locație, care va fi Chinatown. Am luat un taxi și ne îndreptăm spre oraș. Am dat 38 de ringgit pe el, deoarece Batu Cave este la o distanță de 12-13 km de oraș. Aceasta este una din cele mai aglomerate și turistice zone. O piață acoperită cu multe tarabe cu mâncare stradală, care din păcate și ea este în construcții. Nu știam, dar da, se mai întâmplă. Deja miroase foarte bine, abia aștept să încercăm ceva. Peste tot sunt oameni care încearcă să te atragă la magazinul lor. E puțin haos, dar dacă îți place genul acesta de locuri, e interesant. Găsești absolut orice aici, haine, suveniruri, papuci, ceasuri, parfumuri, orice. Și la un preț destul de bun. Am găsit și mangostin aici și ne ținem de mult timp să-l încercăm. Și de ce nu acum? Nu e chiar așa rău pe cât pare. Are un gust dulce acrișor. 2 ringgit. E bun. Are o textură interesantă. Sincer, nici gustul nu pot să-l asimilez cu ceva cunoscut. Tu cu ce l-ai asimilat? Nu știu cum. Ceva între piersică și lici, poate? Am mai găsit încă o băutură virală de pe internet, passion fruit cu mango, și abia aștept să o încerc. 12 ringgit, un smoothie. Deci, dar bun, se simte foarte sănătos. Hai! Foarte bun. În capătul străzii se află acest templu, a cărui nume nu am nicio șansă să-l pronunț, o să-l scriu pe ecran. Acesta este cel mai vechi templu hindus din Kuala Lumpur, fondat în anul 1173 de comunitatea indiană. Are peste 200 de sculpturi care arată superb, după cum puteți vedea, și este dedicat zeiței Maria Mare.
A trebuit să ne descălțăm la intrare și am plătit 20 de cenți, cred, ca să ne țină papuci până ne întoarcem. Mie îmi place foarte mult această cultură. Nu cred că sunt foarte multe fete care au crescut fără filme indiene sau seriale spaniole și cumva prind viață acum. Am plecat din Malaysia fără să încercăm mâncarea tradițională și mi-am comandat un mi siam, nu știu să pronunț, o să pun denumirea pe ecran și aș vrea să mai încerc cafeaua lor tradițională, care este de fapt un mix între cafea și lapte condensat. Sunt curioasă ce gust are. A venit cafeaua și arată cam așa, a venit într-o halbă de bere. Foarte bună. Zici că e cafea cu lapte. Delicioasă. Ne-am comandat și un desert malaizian. A venit înaintea mâncării. Ci că este cel mai popular desert de-al lor. Avem fasole, jeleu verde, lapte de cocos, gheață rasă și mai era ceva parcă, dar nu mai știu. Să vedem ce gust are. Nu este ceva cu care sunt învățat. Nici rău nu este. Nu știu, combinația asta, parcă fasole cu jeleu. Este răcoritor. Partea de sus este foarte bună. Altceva acum. A venit comanda și sunt un pic supărată deoarece m-am grăbit și nu am citit foarte bine și se pare că este picantă. Acum să vedem și ce gust are. Ea conține o bucată de pui, salată și noodles prăjiți. Dacă nu știți cine o va mânca. E picantă, e picantă. Dar la gust nu este chiar foarte rea, ori nu-l simt din cauza iuțelii. Iar eu m-am comandat nasi lemak, care conține orez, carne de pui, castraveți, jumătate de ou, alune prăjite, mai am aici ceva care nu-mi dau seama ce este și un sos care presupun că este picant. Dai și mie? Mă mai gândesc. Tu să-ți mănânci mâncare. Puiul este bun, fraged, gustos. Mâncarea mea este bună. Nu am putut mânca foarte mult deoarece chiar este foarte picant. Laur nu a vrut să mă ajute deoarece conține ceapă. Și am dat pe 2 porții de mâncare, un desert, o apă și o cafea, 61 de ringgit. Ok, în jur de 12 euro.
După această masă fierbinte, mergem la turnul Merdeka, care este al doilea cel mai înalt turn din lume, cu o înălțime de 678 de metri. Iar numele Merdeka înseamnă independență și provine de la stadionul Merdeka, locul unde Malaysia și-a declarat independența în 1957. Multă sticlă, linii geometrice și spații aerisite, totul foarte bine gândit să impresioneze prin dimensiune, dar și prin eleganță. Până la etajul 75 zici că am zburat, am ajuns rapid. Iar de la etajul 75 până la 100, vizitatorii nu au acces, deoarece încă se lucrează. Dar impresionant, foarte frumos. Designul turnului este inspirat de gestul primului premier al țării, cu mâna ridicată în momentul în care striga Merdeka. Kuala Lumpur ne-a impresionat prin toate fețele lui. Cu siguranță s-a meritat să stăm mai multe zile aici. Cred că în jur de 3-5 zile este perfect. Dar acum suntem curioși. Voi ce ați alege? Să stați mai multe zile în acest oraș sau să fie doar un stop-over? Sperăm că v-a plăcut vlogul de astăzi și nu uitați să dați like, share și subscribe și ne vedem în vlogul următor. V-am pupat!